duhovnicească pe care primind o jertfelnică pe cel mai presus de ceruri, trimite nouă și harul preasfântului tău Duh. Binecuvântată este tânia Sfinților Tăi, totdeauna acum și totul de așa în vecii vecilor. Amin. Vă la proste Dumnezeu să ierte. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos aleluia din noi, cu moartea pe moarte cărând și celor din mormânte viață dăruindu-ne. Aleluia, aleluia, slavă ție, Dumnezeu.
Dumnezeule. Aleluia, aleluia, slavă ție, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta. Ne rugăm, ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor, adormiților robilor lui Dumnezeu, preotul Iosif, fratele nostru, preotul Vasile, fratele nostru, și pentru robii lui Dumnezeu, Traian Dorz, Ioan Marin, Moise Velescu, Dumitru Mihalache, Neculai Jâtcă, Toma Dănilă, Grigore Lupu, Alexandru Andrei, Irimia Rarinca, Ion Rarinca, Neculai Ilie, Iordache Lupu, Costea Mihalache, Ion Buzenchi, Ilie Buzenchi, Costache Dănilă, Tache Iacob, Năstase Istrate, Ion Costea, Mihai Pricope, Ion Filimon, Mihai Lupu, Elisei Lupu, Vasile Dragomir, Neculai Filimon, Ion Mistrean, Dumitrache Rarinca, Marian Lupu, Andrei Ilie, Vasile Condrache, Constantin Angel, Costache Dănilă, Vasile Pohrim, Aralambie Jâtcă, Grigore Mistrean, Dumitru Năstase, Iacomi Filimon, Costache Andrei Năstase Costea, Constantin Pohrim, Vasile Arhip, Anița Pohrim, Maria Mistrean, Maranda Jâtcă, Vasilica Donici, Alexandra Filimon, Fermenta Pohrim, Ionica Costea, Maranda Lupu, Domnița Pricope, Lenuța Costea, Frăsâna Partenie, Frăsâna Filimon, Anica Alexandru, Fotinia Istrate, Constantina Pohrim și toți frații și surorile din oastea Domnului de la Matca și pentru cei care din mulțimea numelui sau din neștiință nu i-am pomenit și le fă lor, Doamne, și miluiește pe ei. Doamne, așeze sufletele lor unde toți drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor, de la Hristos împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să-i cerem Domnului să ne rugăm. Și a tot trupul care ai călcat moartea și pe diavol l-ai surpat și ai dăruit viață lumii tale, însus, Doamne, odihnește sufletele robilor Tăi ce s-au pomenit acum, în loc luminat, în loc de verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală au săvârșit ei cu cuvântul, cu lucrul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor. Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să fie viu să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Doamne, și viața și odihna adormiților robilor Tăi, pomeniți Hristoase Dumnezeul nostru și Ție slavă înălțăm împreună și Celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
odihnește-i, Mântuitorul nostru, cu dreptii pe robii tăi, și să ne șluiește în curțile tale, precum este scris. Trecând ca un bung de șalele lor, cele de voie și cele fără de voie, și toate cele cu știință și cu neștiință, iubitorule de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce ai răsărit lumii din vecioare, Hristoase Dumnezeule, și prin drânsa Fii Luminii ne-ai arătat, miluiește-ne pre noi. Este Dumnezeu întru sfinții săi, Dumnezeul lui Israel. Doamne, odihnește cu dreptii pe adormiții robii tăi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Noi este Sfânt precum tu, Doamne, Dumnezeule meu, care ai înălțat fruntea credincioșilor tăi bune, și ne-ai întărit pe noi pe piatra mărturisirii tale. Marea vieții văzându-l înțeându-se de vinul ispitelor, la imanul tău cel lin alergând strig către tine, viața mea, mult milostive. Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletele adormiților, robilor tăi. Unde cel ce ai făcut și ai zidit pe om, iar noi, pământenii, din pământ suntem zidiți și în același pământ vom merge, precum ai poruncit cel ce mi-ai zidit și mi-ai zis, pământ ești și în pământ vei merge, unde toți pământenii mergem, făcând tânguire de îngropare cântarea, Aleluia, Aleluia! Sfântă născătoare de Dumnezeu, ajută-ne nouă! Doamne, Sfinte, rugăciun, Doamne, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi! Amin! Luminează-te, luminează-te, Domnule, Ierusalime, că slava Domnului peste tine a răsărit! Sală-te acum și te bucură, Sioane, iar tu curată născătoare de Dumnezeu, veselește-te pentru învierea celui născut al tău.
născătoare de Dumnezeu și Maica Luminii, într-o cântări cinstindu-o să o mărim. Pe Dumnezeu al vedea nu este cu putință oamenilor spre care nu putează căutau și le îngerești. Iar prin tine, preacurată, s-a arătat oamenilor cuvântul întrupat, pe care, slăvindu-l cu oștile cerești pe tine, te fericim. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Stăpâne mult îndurată, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care-i dat Sfinților Tăi, ucenici și apostoli, cheile împărăției cerurilor, iar după sfântă învierea Ta cea de a treia zi cu harul Tău, le-ai dăruit puterea de a lega și deslega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în cer cât de dâns și pe pământ s-au legat și tot așa să fie dezlegate și în cer cât de dâns și pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nespusa Ta iubire de oameni învrednici și pe noi smeriții și nevrednicii Tăi robi, să fim moșenitori aceleași preasfântar și har, ca și noi de asemenea să legăm și să dezlegăm cele ce se întâmplă în poporul Tău. Însuți, prea bunule împărate, prin noi smeriți și nevrednicii Tăi slujitori, iartă adormiților robilor Tăi care au fost pomeniți orice au greșit ca niște oameni în această viață. Dumnezeu să ierte! Dumnezeu să ierte! Și le iartă lor toate câte au păcătuit cu cuvântul, cu fapta sau cu gândul, dezlegându-i și de legătura pusă în orice chip asupra lor cu care ei înșiși, din mânie sau din altă pricină s-au legat pe sine sau de la arhiereu, sau de la preot, sau de la altcineva, au suferit o alnecare ca aceasta, din invidia și din lucrarea diavolului. Binevoiește, prea bune și mult îndurate, ca sufletele lor să se așeze cu sfinții care din veac au bineplăcuție, iar trupurile lor să se dea firii cele izidite de tine. Că binecuvânta și prea slăvit ești în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce cu înțelepciunea Ta cea de negrăit ai zidit pe om din țărână și întocmindu-l după chipul și asemănarea Ta l-ai împodobit cu înfățișare și frumusețe ca pe o cinstită făptură cerească spre măreția și strălucirea slavei și a împărăției Tale. Dar El, călcând cuvântul poruncii Tale și nepăzind chipul Tău de care era învrednicit, pentru ca răutatea să nu fie fără de moarte, din iubire de oameni, ca un Dumnezeu al părinților noștri, ai poruncit amestecului și împreunării acesteia și acestei negrăite legături a Ta, prin vrerea Ta cea dumnezeiască, să se desfacă, să se risipească, pentru ca sufletul să meargă acolo de unde ființă și-a luat până la obșteasca înviere, iar trupul să se desfacă în cele din care a fost alcătuit. Ție ne rugăm! Părintelui celui fără de început și unii a născut Fiului Tău și preasfântului și de o ființă și de viață, Făcătorului Tău Duh, să nu îngădui ca făptura Ta să fie înghițită de pieire, ci trupul să se desfacă în cele din care a fost alcătuit, iar sufletul să se așeze în ceata dreptilor. Așa, Doamne, Dumnezeul nostru, să biruiască mila Ta cea nemăsurată și iubirea de oameni cea neasemănată, și de au căzut robii Tăi aceștia sub blestemul tatălui său sau al maicii lor sau sub blestemul lor. De au amărât pe vreun preot și a luat de la ei legătură nedezlegată. De au căzut în grea furisanie de la arhiereu. De nepăsare sau de lenevie n-au dobândit iertare. Iartă-i pe aceștia prin noi, păcătoșii și nevrednicii Tăi slujitori. Dumnezeu să ierte! Dumnezeu să ierte! Trupurile lor dezleagă-le în cele din care au fost alcătuite, iar sufletele rânduiește-le în corturile sfinților. Așa, Doamne, Dumnezeul nostru, care ai dat sfinților Tăi ucenici și apostoli această putere ca să dea iertare de păcate, zicând, oricâte veți lega și veți dezlega, să fie legate și dezlegate și prin ei și nouă, deși suntem nevrednici, din iubire de oameni ai dăruit această putere. Dezleagă pe adormiții robii Tăi care s-au pomenit de păcatul sufletesc și trupesc, să îi fie iertat și în veacul de acum și în cel ce va să fie. Pentru rugăciunile preacuratei și pururea Fecioarei Maicii Tale și ale tuturor sfinților Tăi. Amin. Doamne, miluiește!
săi ucenici și apostoli Dumnezeu și le porunci ca să lege și să dezlege păcatele celor căzuți și de la dânși asemenea și noi am primit putere să facem aceasta. Să vă ierte pe voi, fiilor duhovnicești, pe care ați fost pomeniți de tot ce ați greșit în această viață ca niște oameni, cu voie sau fără voie. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți cu moarte pe moarte călcând. Și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Preacucernice Părinte, binecuvintează. Cel ce a înviat din morți, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfinților Mărinților, întrutul lăudaților apostoli, ale preacuvioșilor de Dumnezeu purtătorilor părinții ai noștri, ale Sfântului și Dreptului Lazar, cel înviat a patra zi din morți, sufletele robilor săi pomeniți acum, a fraților și surorilor de la oastea Domnului din Matca, mutați de la noi, în corturile dreptilor să-i așeze, Sfântul Avram să-i odihnească, amin, cu dreptii să-i numere, amin, iar pe noi să ne miluiască ca un bun și de oameni iubitor. Pentru fericită adormire veșnică odihnă de Doamne, sufletelor adormiților robilor Tăi, preotul Iosif, preotul Vasile Traian, Ioan Moise, Dumitru Nicolae, Toma Grigore, Alexandru Irimea, Ion Nicolae, Iordache Costea, Ion Ilie Costache, Tache Năstase, Ion Mihai, Ion Mihai, Elisei Vasile Nicolae, Ion Dumitrache, Marian Andrei Vasile, Constantin Costache, Vasile Haralambie, Grigore Dumitru Iacomi Costache Năstase, Constantin Vasile Anița Maria Maranda Vasilica Alexandra Fermenta Ionica Maranda Dumnița Lenuța Frăsâna Frăsâna Anica Potinia Constantina, tot neamul cel adormit și lefălor, veșnică pomenire! Veșnică pomenire! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Dumnezeu să ierte. Hristos a înviat.